atât par bune în casă, nu te plictisesc. Da, Doamnă, îți glume. Ce lume, ce lume! Nu-ți vine nebunie, Elena, dragă? Să vă fiți lăca afară într-o comsa. Eu mă plictisesc la Paris, Șervani. Uneori, tar, tante Elena. A început dansul fără voi, o bulo, o bulo. E cum, dracu, nu vezi nicio diferență între Paris și satul ăsta? Nu, nu văd nicio diferență. În mod esențial, nu e nicio diferență. E o serată încântătoare. Je vous remercie infiniment. Je suis ravi. Ai văzut ce fac eu pentru dumneata? Cinibia crede că pentru el dau balul, dar eu dau pentru dumneata ca să invit pe cine îți place dumneitare. Ha? Ia uite, cocoșul, cum se înfoaie. Dar cine-i splendoarea asta? A, nu știi cine e? Păi e nepoata ta. E fata iubitei noastre, suror Sofia, din prima căsătorie. Să părinte. Maria Teresa von Debreții. Sună frumos, nu? Dar nu seamănă, nu seamănă deloc. Are ochii rumăsă, dar seamănă cu cei din neamul Tatsu. Carol von Debreții, atașat militar imperial la Londra. Unde de altfel s-a și născut o drazlă. Sărac și arogant. Și-a împărțit moșia la țărani, ceea ce nu l-a împiedicat să fie executat pe străzile Budapestei în timpul ciumei comuniste. Ea mai norocoasă a fost salvată. Just avant d'être violée par nos braves ostași liberatori, decât un arhanghel. Cine e arhanghel? Un capitan Dumitriu. Lepti? Bravo, l-ai ghicit. Limbricul ăla țapăn și cu monoclu de lângă ea. După aceea, firește, a devenit madame Dumitriu, i-a turnat rapid trei plozi, a învățat românește impecabil, dar așa. Doar că are un înfiorător accent oxfordian. Știi că nu mi-a făcut nicio aluzie la rubedenia noastră? Hai, arogantă cartasă! Coniță, Elena, valul de vitale e de neuitat. Uite, poftim o floare. Nu scap nata cu o floare. În seara asta pe care am organizat-o pentru dumneata, ca să nu te plictisești pe la noi, am să-ți fac o rugăminte. Nu mă refuz, nu? Mă jignești, conița mea, dar cu o condiție. Spune repede că mor de sete. Cedez cadrilaterul pentru șpriț. Uite, Cezar, nepotul meu, băiatul lui Șerban. E soldat în regimentul 16. Dă-i drum acasă, nu-l mai pisa cu militarie. Îmi cer moftă, conița mea. Lași cu diche Berta muște. Prințule! Ha, prințule! Prințule! Ia vino mă încoa. Iartă-l o clipă, conița mea. Să-i dai drumul soldatului Lascarii din regimentul 16 roșiori. La vatră! La vatra părinților săi, plugari săraci. Ascultă, domnule, dacă ți-ai pune un monoclu și în cur, ai fi bun de telescop. Domnule general, dacă v-ați uita prin lentila din deret, ați vedea prin cea din față întotdeauna inamicul. Îmi place, domitocul, îmi place. O, pardon, poate sunteți rude. Nu. Dumneavoastră protipenda, dar toți sunteți rude. Cu el nu suntem. Îmi place dobitocul ăsta.